Bun găsit! O să continui în această repriză să vă prezint aspecte legate despre holism, legate în principal despre starea noastră de sănătate. Dar, repet, teoria asta sistemică, teoria holistică, se poate aplica la orice aspect din viața noastră. Business, dezvoltare spirituală, sunt aceleași principii. Da? Am spus în episodul trecut că, de fapt, holism, spre deosebire de alopatie, înseamnă să acceptăm că, de fapt, organismul are o inteligență și el singur este și doar el singur este capabil să se vindece, iar alopatia este orice altă formă de abordare diferită de holism. Bazele științifice ale holismului au existat încă de la începutul medicinei acestea, căreia noi îi zicem moderne. După părerea mea, e o medicină decrepită. Unul dintre primii care a luat atitudine împotriva germenilor medicinei acestea moderne care se forma la acea vreme a fost Antoine Béchamp, un medic desăvârșit, aș spune eu, un geniu al medicinei, un fel de Tesla sau Einstein al medicinei, și care a luat atitudine împotriva teoriilor acestea cu virus și cu microbi care se nășteau la vremea respectivă. Béchamp a emis o teorie care se numește teoria microzimelor, microzimele fiind niște particule proteice vii, mult mai mici decât celula, adică Béchamp este primul care postulează că, de fapt, cea mai mică particulă vie care ar trebui studiată în biologie nu este celula, ci aceste microzime, așa cum le-a botezat el. Și, simplificat, această teorie a microzimelor pe înțelesul tuturor ar suna cam în felul următor. Da? Orice structură unicelulară este capabilă să își schimbe forma în funcție de mediul în care trăiește. Da? Adică dacă ai o bacterie care se hrănește cu zahăr și ai pus-o pe orez, se transformă genetic într-o cu totul și cu totul altă bacterie și începe să se hrănească cu orez. Asta s-ar numi pleomorfism. Așa cum acum am văzut că îi mai spun și polimorfism. Pleomorfism e termenul introdus de Béchamp și de Claude Bernard, cei care au venit după el, așa că o să păstrăm acest termen. În corpul nostru, Béchamp afirmă că avem cele mai pleomorfice structuri, globulele roșii. Și globula roșie, atunci când terenul este echilibrat, când mâncăm ce trebuie, când respirăm, când gândim cum trebuie, se transformă în celulă de rinichi, în celulă de ficat, în celulă osoasă. Deci, practic, ea construiește corpul. Când terenul este dezechilibrat, globula roșie se transformă în candida, în tot felul de fungi și evoluează spre virus, bacterii, microbi, care prin metabolismul lor păstrează un echilibru în organism. Da? Deci, practic, virusii, bacteriile, atunci când apar, nu apar din exterior, apar din interior organismului nostru, organismul nostru îi creează, pentru că ei sunt soldații care luptă să reechilibreze terenul biologic. Adică dacă tu mănânci o ciocolată, da, care conține enorm de mult zahăr și acidifică instantaneu și crește cantitatea de zahăr din sânge, da, câteva miimi de variații ale pH-ului declanșează procese de apariție a miliarde de candida, deci pleomorfism, globulele roșii se transformă în candida, candida care se hrănește cu zahărul din sânge, iar dejecțiile ei alcalinizează sângele, deci practic restabilesc echilibru. Dacă bei o jumătate de litru de apă cu lămâie, da? După un sfert de oră, 20 de minute, candida începe să dispară și globulele roșii revin la forma lor inițială. Acesta este pleomorfismul. Deci lupta cu virusii, lupta cu boala este o chestie din start sortită eșecului. Este la fel ca lupta pentru pace, un nonsens în exprimare însăși, adică lupți cu inteligența care a creat acest mecanism tocmai ca să te echilibreze. Un alt cercetător care a luat atitudine după Béchamp privind pleomorfismul a fost Claude Bernard. Claude Bernard a definitivat noțiunea aceasta de
alocuțiunea aceasta de pleomorfism, da? Și a pus în evidență. Béchamp doar a postulat-o. Nu se știe cum a descoperit chestia asta. Adică el stătea, nu existau instrumente pentru a pune în evidență microzimele la ora respectivă. Béchamp doar le-a presupus. Se spune, cei apropiați lui, Toussaint, Davin, care sunt considerați astăzi părinții medicinei, spun despre Béchamp că stătea și medita, privea soarele la asfințit și spunea, nu există virus, nu există microbi, există un fenomen, se numește pleomorfism. Deci, practic, un fel de intuiție. Da? Claude Bernard a reluat cercetările și a confirmat chestiile acestea, pentru că în 1930, în anii 20-30, în 1930, un colectiv de 47 de medici, împreună cu un fizician specialist în optică, Raymond Rife, de fapt îl chema Royal Raymond Rife, așa era numele lui, au construit un microscop foarte special, deci un microscop optic care mărea de peste 30.000 de ori. Toate descoperirile în biologie astăzi sunt undeva pe la 15-20.000 de ori. Și acest microscop era capabilă să vadă virusii in vivo. Pentru prima oară, în 1930, ei au fotografiat acest fenomen de pleomorfism, au fotografiat globule roșii transformându-se în candida și globule roșii transformându-se în celule de rinichi. Comunitatea medicală a luat atitudine împotriva lor, au fost închiși, au fost obligați să nege în schimbul libertății că au participat la vreun astfel de experiment. Le-au fost confiscate toate hârtiile care atestau măsurătorile și cercetările pe care ei le-au fost făcut. Microscopul a fost confiscat, se găsește la Muzeul Smithsonian și, paradoxal, până astăzi nimeni nu s-a gândit să-l reproducă. Da? Un alt cercetător, de dată și mai recent, aproape contemporan cu noi, neamț, a venit și cu pedanța și tenacitatea germană a pus în evidență această teorie și a confirmat teoriile lui Béchamp și a definitivat termenul acesta de pleomorfism. Și el a fost marginalizat, și el a fost ostracizat, la un moment dat a fost în pericol de a-i se interzice dreptul de liberă practică. Da? Un francez care a murit în 2018, mi se pare, Gaston Naessens, a dezvoltat pe cont propriu, adică el era biolog, nu a fost la curent cu cercetările lui Béchamp. Apropo, cercetările lui Béchamp și scrierile lui, teoria microzimelor sau sângele și cel de-al treilea element, nu sunt publicate în alte limbi decât în franceză și nu sunt făcute publice și deși Béchamp a fost un om genial, nu-l veți găsi în niciun manual de medicină și foarte puțini medici au auzit de el. Da? Gaston Naessens a fost francez, a început cercetările, a descoperit microzimele, la început le-a intuit și el și neștiind despre cercetările lui Béchamp, le-a botezat somatoide. Da? Și a construit un microscop special capabil la fel de mărire optică foarte mare, căreia a zis somatoscop. Și cu acest somatoscop el a reușit să fotografieze și să pună în evidență fenomenul acesta de pleomorfism. Deci fenomenul că, de fapt, bolile sunt create în interiorul, aparent bolile, deci virus și microbii sunt creați în interiorul nostru prin acest fenomen de pleomorfism și că ele nu reprezintă problema în sine, ci problema este dezechilibrarea terenului. El a fost nevoit să plece din Franța pentru că a fost la fel ostracizat, marginalizat și a murit în Canada, ignorat și necunoscut de nimeni. Puteți să găsiți pe internet somatoscopul și despre Gaston Naessens o grămadă de lucruri. Sunt și cărți pe internet, pe Amazon, despre el și cercetările lui. Deci ceea ce vreau să spun este că, de fapt, abordarea din punct de vedere al punctului de vedere este complet
greșită. Noi nu trebuie să facem nimic. Deja, inteligența noastră, care este mult superioară la orice am vrea noi să aducem conștient aici, face deja lucruri. Tot ce trebuie să facem este să o sprijinim către direcția către care ea vrea să se ducă. Da? Deci nimic altceva. Ea vrea deja, face în acest moment lucruri, noi trebuie doar să o lăsăm. Lupta cu boala este o inepție. De fapt, din punct de vedere a teoriei sistemice, dacă un sistem alege o variantă, cum este într-un anumit caz o boală, aceea era cea mai bună opțiune pentru acel sistem, pentru că altfel sistemul ar fi murit, s-ar fi distrus. Și boala, adică soldăția aceea pe care organismul îi creează, sunt, de fapt, cea mai bună opțiune pentru ca sistemul să supraviețuiască. Da? O să revin într-un alt episod săptămâna viitoare cu modalități practice de sprijinire a, să spunem, tendinței noastre holistice de a ne auto-vindeca. Ok. La revedere!